Omule, deșertăciune este viața pe pământ. Dacă nu cunoști pe Tatăl, ce viață ți-a dăruit. Niciodată nu-i târziu să te întorci la Dumnezeu. Chiar de-ai fi pe patul morții sau ești tânăr, în puteri, nu contează ce ai făcut, că păcate multe ai, că al nostru Tată bun ne așteaptă sus în rai. Oare ești mai păcătos ca tâlharul de pe cruce, ce al nostru Dumnezeu l-a iertat într-o secundă? El cu brațele deschise ne primește, nu ne ceartă, ca un tată iubitor ne iubește și ne iartă. Dacă viața ta e grea și nimic nu-ți merge bine, cred că ai pierdut ceva, chiar pe Domnul tău din tine, că al nostru Dumnezeu îl ținem ascuns în noi și nu lăsăm să iasă, decât numai la nevoi. La necaz și suferință strigăm cât ne ține gura. De ce, Doamne, mi se întâmplă numai rele și suspine? Căutați pe Dumnezeu cât aveți de toate în viață, ca și bunul Dumnezeu să vă ajute la necazuri. Lăsați tot ce lumesc, faine, averi și bogăție, și lipiți-vă de Domnul, și aici și în veșnicie. Căci fără Dumnezeu suntem într-o lume fără viață. Veniți la mine, toți cei osteniți și împovărați, zice Domnul Dumnezeu, și eu vă voi odihni pe voi. Luați jugul meu asupra voastră și învățați-vă de la mine, că sunt blând și smerit cu inimă, și veți găsi odihna sufletelor voastre, că jugul meu este bun și povara mea este ușoară, căci n-am venit să judec lumea, ci să o mântuiesc. Amin.